Bună ziua tuturor și bine ne vedem astăzi la unul din cele mai importante proiecte din infrastructura educațională, finalizat în municipiul Roman. Și suntem azi aici împreună la proiectul Reabilitare, Modernizare și Echipare Liceul Tehnologic Vasile Sav, Corpul B, Sală de Sport și Corp Ateliere. Aceasta este denumirea proiectului. Aici suntem chiar lângă Corpul B al acestui obiectiv și vreau să vă spun că acest proiect a început odată cu contractul de finanțare care s-a semnat cu Agenția de Dezvoltare Nord-Est. E vorba de august 2021. Contractul îl aveți aici, l-am pentru a-l prezenta. Contractul cu Agenția de Dezvoltare Nord-Est și Primăria Municipiului Roman. Semnatar primar Leonarda Chiriloae, august 2021. Atunci am primit finanțarea de la Agenția de Dezvoltare Nord-Est. După aceea, alături de colegii din Primăria Municipiului Roman, echipa de proiect, echipa tehnică, cărora le mulțumesc, și echipa de la Liceul Vasile Sav, am pregătit documentația pentru acest proiect și în final au început lucrările pentru un proiect cu valoarea de 23.681.302 lei. Vorbim aici atât de sume eligibile cât și neeligibile. Valoarea eligibilă, cea care s-a decontat prin proiect, este de 22.257.226 lei. Valoarea reabilitării clădirilor din acest proiect, așa cum vă spuneam, am fost 3 clădiri reabilitate, finalizate în acest moment, Corpul B, Sala de Sport și Corpul de Ateliere, cu o valoare de 13.806.680 lei. Se adaugă aici și valoarea dotărilor care urmează să fie amplasate în aceste clădiri și puse în funcțiune, în valoare de 8.832.664 de lei, și valoarea celorlalte servicii conexe, studii, proiecte, studii de fezabilitate, servicii de verificare și de dirigenție de șantier, valoare de 1.041.957 de lei. Acestea sunt componentele proiectului și valorile acestui proiect. Aș vrea acum să detaliez câteva lucruri legate de investiția în sine, de reabilitarea acestor corpuri. Iar la Corpul B, care este chiar aici alături de noi, avem mai multe lucrări de intervenție. Lucrări de modernizare, reabilitare termică, înlocuire tâmplăriei exterioară și interioară, refacere finisaje interioare și exterioare, recompartimentare grupuri sanitare și spațiile aferente acestora, refacerea instalațiilor termice, instalațiilor electrice și dotarea cu echipamente tehnice și mobilier. În cadrul lucrărilor de modernizare și reabilitare a construcției Corp B s-au executat următoarele lucrări: decaparea straturilor de hidroizolație existente în podul actual al construcției și îndepărtarea șapei de protecție și a stratului izolator de zgură. S-a făcut izolarea termică a planșeului de pe etajul 3 cu un strat izolator termic de vată bazaltică de 20 de cm grosime, protejat cu un strat de mortar de 2,5 cm grosime. Izolarea termică a pereților exteriori prin executarea unui termosistem alcătuit din 15 cm de vată bazaltică, protejată cu tencuială armată. Izolarea soclului cu polistiren extrudat de 5 cm. Termoizolarea planșeului inferior cu polistiren extrudat de 5 cm, înlocuirea tâmplăriei interioare și exterioare existente cu tâmplărie din profil de aluminiu și PVC cu geam termoizolat, decopertarea și refacerea integrală a tencuielilor interioare, înlocuirea parchetului vechi cu parchet laminat și pentru trafic intens, igienizarea spațiilor interioare, înlocuirea pardoselilor și finisajelor la pereții grupurilor sanitare, reamenajarea grupurilor sanitare conform reglementărilor în vigoare, crearea de grupuri sanitare pentru persoane cu dizabilități,
desfacerea trotuarelor perimetrale existente și refacerea acestora. Totodată s-au efectuat și lucrări de echipare cu instalații de detecție și de instalații de stingere a incendiilor, cu hidranți interiori și exteriori și instalații de iluminat de siguranță și securitate. La corpul C, corpul atelierelor școlare, au fost următoarele lucrări de intervenție. Modernizare și reabilitare termică, înlocuire, tâmplărie exterioară și interioară, refacerea finisajelor interioare și exterioare, recompartimentarea grupurilor sanitare, a spațiilor acestora, refacerea instalațiilor termice, sanitare, electrice și de supraveghere, dotarea cu echipamente tehnice și mobilier. S-au efectuat la fel lucrări de echipare cu instalații de detecție și instalații de stingere a incendiilor cu hidranți interiori și exteriori, însoțiți de instalații de iluminat și de siguranță și securitate. Pentru cel de-al treilea obiectiv, sala de sport, aici au fost mai multe lucrări de intervenție care au constat în modernizarea și reabilitarea termică, dotarea și înlocuirea tâmplăriei interioare și exterioare, refacerea finisajelor interioare și exterioare, recompartimentarea grupurilor sanitare, refacerea instalațiilor sanitare și termice, cât și electrice și, în final, dotarea cu echipamente sportive. Pe lângă aceste lucrări la corpurile principale prezentate, au mai avut loc prin proiect și amenajări exterioare. S-au efectuat lucrări de amenajare în curtea interioară prin refacerea aleilor cu pardoseală din pavaje de beton de 8 cm, dar și refacerea aleilor de trafic pietonal cu pavaj de 4 cm. S-au reabilitat scările de acces către corpul C, au fost montate băncuțe, mese din lemn, coșuri de gunoi, s-au efectuat lucrări de refacere a împrejmuirilor existente pe laterala sudică a corpului B, împrejmuire realizată din stâlp și închidere de elemente prefabricate din beton. Terenul de sport din incinta școlii a fost dotat cu gradene din metal și scaune din plastic. Spațiile verzi afectate de execuția lucrărilor au fost și ele refăcute ulterior, s-au completat cu pământ fertil și au fost însămânțat gazon. Au fost plantați arbori și arbuști în zonele marginale ale spațiilor verzi și de-a lungul aleilor. În vederea asigurării necesarului de apă pentru stingerea incendiilor, s-a amenajat în curte un bazin subteran realizat din beton cu dimensiuni de 0,5 pe 4,5 metri cu un volum de 100 de metri cubi, respectând astfel reglementările impuse de legislația în ceea ce înseamnă protecția la incendiu. Toate aceste lucruri au s-au finalizat în acest moment și mă bucur să pot fi alături de dumneavoastră astăzi, să ne bucurăm de această investiție importantă pentru infrastructura educațională. Mereu am spus că educația este o prioritate pentru mine și pentru administrația publică locală, de aceea mă bucur și cred că ne bucurăm împreună de această finalizare și de faptul că de acum încolo, din această toamnă, elevii care vor păși pragul acestui liceu vor avea la dispoziție o infrastructură modernă, așa cum vedem în școlile moderne din Occident și, până la urmă, aceasta este menirea noastră a tuturor, să aducem bunăstare în comunitățile noastre. Și mulțumesc aici pentru acest lucru tuturor celor implicați și care au contribuit la finalizarea acestui minunat obiectiv. Și sigur și la toamnă vom veni să inaugurăm sălile de clasă cu tot echipamentul pus în funcțiune, cel care va fi predat colegiului, utilizatorilor și beneficiarilor, respectiv elevilor din acest colegiu. Aș dori acum, pentru că așa este normal, să-l invit alături de mine și pe domnul director
să ne transmită și dumnealui un mesaj în acest context fericit, să spunem, și în acest moment de un nou început. Sigur. Vă rog, domnule director. Mulțumesc frumos, domnule primar, domnule deputat, stimați colegi, stimați constructori, reprezentanții ai autorităților locale. Într-adevăr, ca profesor al Liceului Tehnologic Vasile Saf, sunt fericit că astăzi avem spații de învățare moderne, spații de învățare în care elevii noștri vor reuși să meargă la orele de laborator, de curs, și spații în care colegii noștri, într-adevăr, vor putea să-și arate adevărata valoare. Era într-adevăr un obiectiv extraordinar de important, reabilitarea și modernizarea Liceului Tehnologic Vasile Sav, un liceu în care, iată, învață aproximativ 1000 de elevi și în care își desfășoară activitatea un număr de aproximativ 80 de cadre didactice și didactice auxiliare. Este într-adevăr un lucru pe care fiecare dintre noi ne l-am dorit, un lucru care, iată, s-a realizat în primul rând cu sprijinul autorităților locale, și țin pe această cale să mulțumesc tuturor factorilor implicați, atât domnului primar, cât și echipei minunate din Primăria Municipiului Roman și tuturor celor care au contribuit la realizarea acestui obiectiv, a autorităților centrale care ne-au sprijinit întotdeauna în demersurile pe care noi le-am avut. S-a realizat acest obiectiv într-un termen de nici 12 luni, cu o viteză alertă, și aici, bineînțeles, mulțumim celor de la firmele de construcție care au reușit, constructorilor care au reușit să finalizeze acest obiectiv. Nu ne-a fost ușor, de aceea mulțumirile mele se îndreaptă în primul rând și către colegii mei cadre didactice, pentru că împreună am înțeles că este un an greu, am înțeles că este un an în care elevii noștri au învățat în mai multe locații din municipiul Roman, și aici de asemenea țin să le mulțumesc și colegilor mei directori care ne-au acceptat și ne-au primit în interiorul liceilor pe care le conduc, și iată că tot acest efort este astăzi încununat de prezența noastră la inaugurarea acestui obiectiv. Avem un corp B reabilitat, corpul de ateliere la fel reabilitat și o sală de sport care este de asemenea reabilitată. Și nu m-aș opri aici, după cum foarte bine știți, Liceul Tehnologic Vasile Sav are în coordonare și Școala Gimnazială Carol I, și de asemenea și la Școala Gimnazială Carol I lucrările sunt în curs de desfășurare. Sperăm noi să fie finalizate cât de curând, în această vară. De asemenea, o școală modernizată și dată elevilor noștri de ciclu preșcolar, primar și gimnazial. Vă mulțumesc tuturor, vă mulțumesc pentru sprijinul acordat, vă mulțumesc pentru faptul că ori de câte ori au fost sincope, împreună le-am depășit, am ținut legătura, a fost o colaborare extraordinar de frumoasă și fructuoasă, și de asemenea țin să vă mulțumesc extraordinar de mult pentru că întotdeauna ați răspuns pozitiv solicitărilor noastre pe parcursul desfășurării proiectului de reabilitare. Au apărut alte solicitări din partea noastră și niciodată nu ați zis nu. Întotdeauna ne-ați fost alături și de aceea țin să vă mulțumesc. Iar dumneavoastră, dragi colegi, vă urez să aveți parte de rezultate cât mai bune în aceste spații moderne.